Salutare toată lumea, numele meu este Gabriel și acesta este încă un video și iarăși să jucăm acest joc mirific. Și nu uitați să apăsați butonul de like ca să mă susțineți. Și vreau să îmi scrieți în comentarii. Ce pune Filipe Luis. Așa, dacă și la voi nu fu curent. Bă, eu ce mă fac, mă, fără el? Da, normal că legend. Și pe Ibrahimovic. Da, mă, că pe Ibrahimovic nu l-am mai primit de ani întregi. De la alteri. Da, dubla legendă. O Cristiano Ronaldo. Bă, sunt nebun după Ronaldo. Deci îmi place la nebunie Ronaldo. Cel mai bun portar din lume. Oh my god. Oh my god, o să le știm la ce are bossul. Bă, deci cine îl are pe Cristiano Ronaldo? Hazard sau Neymar? Bă, normal că Neymar, bă! Cine nu l-ar vrea pe Neymar? Cu siguranță nu eu. Hei, Carvajal, dacă nu este ăla cel mai bun, trebuie să-l am pe cel mai bun. Ok, e bun. Hazard. Isco. Vordisco. Stați așa. Bă, trebuie să ne facem echipă extraordinar de bună. Ok, avem echipă, avem valoare, îl avem pe Cristiano care este în fruntaare, într-o înfruntare. Nu mă uit, dacă nu mă uit, bă, deci cred că dacă pierd, deci dacă pierd. Oh, start! Nu vreau să văd, m-am uitat. Oh my god! Na, fraiere, ai fost o echipă bună în 1907. Sau poate mai este? Alexandro. Aha, bă, de cât Alexandru a dat? Bine. Și un gol Ronaldo. Și trecem în a doua ligă. Nu uit. Spuneți-mi voi. Nu este prea crud. Acum seara să mi-e frică. M-am uitat.
Uite. Păi, pizza mea. Bă. Ah. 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 Și nici în campionat, da, în campionat am pierdut. Uite-te și tu, nu intrai aici. Nu intrai. De la capăt. Aha. Haide, Diego Costa. Am tu ești. Sper că s-a blocat. Asta e convenabil. Dar l-am văzut și acolo pe Cristiano Ronaldo-ul meu. Bă, dă-mi-l pe De Gea. De Gea. De Gea. Și nu o să facem nici acum episodul cu golonei. Când vine Albertul la mine, atunci o să facem toată ziua. Da, dar este cam rău. Punem pauză și ne reîntoarcem. Gata, deci asta este echipa. Deci uitați doar ce am primit eu. Bine, dacă vă uitați atent să căutați un Hazard, că ăla eu l-am pus acolo. Când pusei pauză. Mamă, deci îl am pe Suarez. Suarez era mai bun când nu era la Barça. Adică a dat gol de pe linia cornerului, să spunem. Dar a dat-o cu efect. Nu mă uit. M-am uitat, bă, ce mă fac așa reuz? Nu! Yes! Da, mai dau! Vom pune pauză, adică vom încheia episodul dacă... Nu știu cum se numea. Uite, asta în albastru, alb, roșu, va câștiga. Dacă aia va câștiga, încheiem de episodul. Dacă cealaltă echipă câștigă, încheiem episodul. Deci, haide. Yes! Închidem episodul. Bun, deci cam atât cu acest episod. După aceea o să ne jucăm Minecraft și ne revedem data viitoare.